Europa se utilizează următorul indicator, durata sau numărul de ani, pe durata cărora tânărul se află în sistemul de învățământ. Acest indicator este în creștere. Societatea devine post-industrializată, are nevoie de oameni bine pregătiți. Prin urmare, când s-a adoptat codul educației, s-a fixat 18 ani, sună în felul următor, vârsta învățământului obligatoriu. Ce înseamnă acest lucru? În următorii 2 ani, Ministerul Educației, direcțiile de învățământ, noi toți împreună, trebuie să creăm un cadru normativ juridic care ar permite, prima, să urmărim traseul educațional al fiecărui copil, să avem grijă că el să fie într-o instituție de învățământ. 2. Să creăm condiții ca el să poată învăța, fiindcă poți să obligi omul, dar el n-are unde învăța. Și aici vreau să vă spun că instituțiile noastre de învățământ au capacități de a înscrie la studii toți absolvenții de gimnazii. Chiar și din discuțiile care au loc în studioul dumneavoastră se vede foarte clar. Planul de admitere n-a fost îndeplinit. Ce înseamnă acest lucru? Locuri sunt, copii nu-s. Nu avem situația în care copiii au rămas pe drumuri, numai dacă nu au dorit să învețe. Asta sunt cazuri particulare.